Dacă în această secțiune am descoperit cum ne putem ușura munca utilizând funcții în cadrul codului, dar și cum anume să controlăm un nou modul de pe MBOT, în acest experiment o să combinăm cele explorate până acum. Așa că îl vom transforma pe MBOT într-un robot amețit, care se va mișca în zigzag la fiecare apăsare de buton. Și începem cu schema logică pentru acest experiment, pentru că vom folosi nu numai funcția de mișcare pe care am definit-o deja, ci și o nouă funcție prin care îi vom spune robotului cum anume să se miște în zigzag. În partea stângă avem schema logică a programului principal, iar în partea dreaptă sunt detaliate cele două funcții. Programul principal este unul destul de simplu, de vreme ce până la urmă acesta este unul dintre motivele pentru care apelăm la funcții în cod. Primul pas este includerea bibliotecii folosite, după care urmează inițializarea modulelor de care avem nevoie în acest experiment, respectiv motoarele și butonul. Iar în funcția loop, cât timp butonul este apăsat, va fi apelată funcția zigzag. Mai departe, așa cum ziceam și mai devreme, prima dintre funcțiile folosite în acest program este funcția de mișcare, pe care am definit-o în cadrul primului experiment din această secțiune. Și pentru că vrem ca robotul nostru să se miște în zigzag, o să folosim tot o funcție pentru a ne ușura și de această dată munca. Primul pas este acela de a seta un delay de o jumătate de secundă, care să ne permită ca atunci când apăsăm butonul să avem timp să ridicăm mâna de pe robot înainte ca acesta să înceapă mișcarea. După care îi vom spune robotului să vireze alternativ la stânga și la dreapta și să meargă înainte după fiecare schimbare de direcție, apelând funcția de mișcare și folosind delay-uri diferite pentru a-l ajuta pe robot să se întoarcă pe traiectoria principală. Iar instrucțiunile de mers înainte și viraj la stânga sau la dreapta se repetă până când oprim robotul. Cel mai bine însă, hai să vedem ce scriem mai exact în cod, iar pentru asta deschide exemplul 3 din secțiunea 8. Biblioteca miemcore.h este deja importată, așa că o să trecem direct la inițializarea modulelor folosite în cadrul acestui experiment. Și mai întâi o să declarăm motoarele, folosind denumirea dată acestor module electronice de către producător și începem cu motorul stâng, care am văzut că este conectat ca M1 la placa de dezvoltare a robotului nostru, după care continuăm cu motorul drept, care este recunoscut ca M2 de către creierul robotului nostru. Tot aici o să definim și cele două funcții pe care le vom apela în cadrul acestui program și hai să începem cu funcția de mișcare, pentru care o să folosim aceleași instrucțiuni pe care le-am folosit și în cadrul experimentului trecut. Tipul funcției, numele și parametrii de intrare sunt deja trecuți, adică avem o funcție de tip void, adică o funcție care nu ne returnează niciun rezultat, care are ca date de intrare variabile de tip int, în care vom stoca valorile vitezei pentru fiecare motor și totodată și durata mișcării. Ce trebuie să scriem noi aici sunt instrucțiunile propriu-zise, așa că mergem în corpul funcției, iar prima instrucțiune este aceea de a mișca motorul stâng. Așadar o să avem motor stânga.run și în paranteză ne vom folosi de variabila pe care am declarat-o ca dată de intrare, respectiv viteză underscore stânga și așa cum am văzut în cadrul experimentului trecut, o să punem și un minus în fața vitezei. Pentru ca robotul nostru să se deplaseze însă, e nevoie să mișcăm și motorul drept, așa că următoarea instrucțiune este cea prin care îi spunem robotului cum anume să miște motorul drept, adică o să avem motor dreapta.run și în paranteză denumirea variabilei în care vom stoca valorile pentru viteza asociată acestui motor. Iar în final o să fie nevoie să specificăm și durata mișcării, așa că adăugăm un delay care va prelua valoarea stocată în cadrul variabilei durată. După care o să continuăm cu definirea celei de-a doua funcții pe care o să o folosim în cadrul acestui program, respectiv aceea în cadrul căreia îl vom învăța pe MBOT să se miște în zigzag, adică să se miște alternativ stânga-dreapta. Și aceasta este tot o funcție de tip void, adică nu returnează niciun rezultat, pe care
am denumit-o zig_zag, care nu are parametri de intrare spre deosebire de funcția de mișcare, ci o să fie nevoie să specificăm doar instrucțiunile prin care îl învățăm pe robot să se deplaseze în zigzag. Așa că hai să trecem direct în corpul funcției și să vedem care sunt instrucțiunile pe care trebuie să le scriem. Și o să începem cu un delay de 1/2 de secundă și aceasta pentru că vrem să avem suficient timp la dispoziție pentru a putea apăsa butonul înainte ca robotul să înceapă mișcarea. Prima manevră pe care vrem să o facă robotul nostru este aceea de a vira la stânga timp de 0,3 secunde. Pentru asta o să ne folosim de funcția de mișcare pe care am definit-o deja mai sus și asta pentru a ne eficientiza munca. Așadar, o să avem denumirea funcției, respectiv mișcare, iar în paranteză o să trecem valorile pentru viteza și durata mișcării. Pentru că vrem ca robotul să vireze la stânga, înseamnă că o să folosim o viteză pozitivă pentru ambele motoare. Când am definit funcția de mișcare mai sus însă, am setat din start o viteză cu minus pentru motorul stâng, ceea ce înseamnă că dacă vrem să avem o viteză pozitivă pentru acesta, o să fie nevoie ca valoarea din paranteză să fie cu minus, pentru că minus cu minus ne dă plus. O să folosesc o viteză mai mică de această dată pentru că mi-am schimbat bateriile robotului și atunci acesta are deja energie din plin pentru a se putea deplasa chiar și cu viteze mai mici și adaug și delay-ul de 300 de milisecunde. Sigur că aceste valori din paranteză pot varia atât pentru viteză cât și pentru delay, în principal în funcție de cât de încărcate sunt bateriile robotului tău. Pentru început însă poți să folosești aceleași valori ca mine și dacă după ce testezi programul observi că robotul nu merge chiar în zigzag, poți să modifici aceste valori astfel încât robotul să îndeplinească sarcina pe care i-am trasat-o în cadrul acestui experiment. Revenind la instrucțiunile pe care trebuie să le scriem în cadrul acestei funcții, următoarea dintre ele este aceea de a mișca robotul înainte timp de 1 secundă. Și de această dată o să ne folosim de funcția de mișcare și, așa cum am văzut și în cadrul experimentului trecut, pentru a mișca robotul înainte o să folosim valori pozitive pentru ambele motoare și o să folosesc o valoare mai mare a vitezei pentru deplasarea înainte, respectiv o valoare de 100, iar delay-ul o să fie de 1000 de milisecunde. Pentru ca robotul să se deplaseze în zigzag, adică să meargă alternativ stânga-dreapta, mai departe trebuie să-l învățăm cum anume să vireze la dreapta. Ne vom folosi încă o dată de funcția de mișcare, pentru a nu fi nevoie să scriem instrucțiunile pentru fiecare motor în parte și apoi delay-ul. Și în paranteză, pentru ca robotul nostru să vireze la dreapta, o să inversăm semnele vitezelor folosite pentru întoarcerea la stânga, pe care am scris-o mai sus. Așa că vom avea viteză 70 pentru motorul stâng și minus 70 pentru motorul drept și de această dată o să dublăm durata mișcării, o să dublăm delay-ul, adică o să avem 600 de milisecunde. După care o să copiem de mai sus instrucțiunea pentru mișcare în față și o să o adăugăm. După ce robotul a virat la dreapta, o să fie nevoie să meargă din nou înainte pentru 1 secundă. Și în felul acesta am scris instrucțiunile pentru ca robotul nostru să execute o mișcare de tip zigzag. Prin urmare, putem să copiem aceste 4 linii de cod în care am folosit funcția de mișcare și le putem adăuga în continuare. Eu, de exemplu, am ales să folosesc aceste instrucțiuni de 2 ori, ceea ce înseamnă că folosind copy-paste le adaug încă o dată în cod, însă tu poți să le adaugi de câte ori vrei ca robotul să se deplaseze alternativ stânga-dreapta. Ce e important însă ca după ce ai terminat de adăugat această secvență, să adaugi la final instrucțiunea prin care îi spui robotului să oprească motoarele. Și hai să vedem cum facem asta. O să ne folosim încă o dată de funcția de mișcare. Iar pentru ca robotul să se oprească, înseamnă că o să folosim o viteză 0 pentru ambele motoare și, evident, și durata mișcării o să fie tot 0. Și acum că l-am învățat pe robot cum să se deplaseze în zigzag, în funcția Setup nu ne mai rămâne decât să inițializăm și celălalt modul electronic cu care vom lucra în cadrul acestui experiment, adică butonul programabil. Și pentru asta o să ne folosim de instrucțiunea Pin Mode, iar în paranteză
specificăm numărul pinului pe care este conectat butonul programabil la creierul robotului, adică 7, urmat de modalitatea în care o să folosim acest pin și o să-l folosim ca metodă de input, pentru că, așa cum am văzut, butonul este un modul electronic prin intermediul căruia robotul nostru colectează date din mediul extern, adică poate să determine dacă există sau nu interactivitate. Și în final, în partea principală a programului nostru, adică în void loop, o să folosim din nou o structură repetitivă de tip while, prin care îi spunem robotului ca atât timp cât este apăsat butonul, adică atât timp cât valoarea citită pe pinul 7 este mai mică de 0, atunci robotul să se miște în zigzag, ceea ce înseamnă că ultima instrucțiune pe care trebuie să o scriem este aceea de apelare a funcției zigzag. Și pentru a face asta, așa cum am făcut și în cazul funcției de mișcare, o să ne folosim de numele funcției, respectiv zigzag, urmată de paranteze și punct și virgulă. Și aceasta pentru că atunci când am definit funcția zigzag, am văzut că aceasta nu are parametri de intrare și prin urmare în paranteză nu este nevoie să trecem nicio valoare. Acum că am terminat de scris instrucțiunile pentru acest program, putem să verificăm dacă ceea ce am scris este și corect, așa că folosim opțiunea de Verify din Arduino IDE, după care următorul pas este să trimitem codul către robot, iar odată programul transmis către robot, oprește-l și deconectează-l de la calculator, după care pune-l pe jos pentru a testa programul. Așa că apasă butonul și vezi cât de amețit este M-Bot. Poți continua experimentarea adăugând și alte module electronice în programul tău, cum ar fi LED-urile sau buzzerul. Dacă nu ești sigur cum să faci asta, te aștept în ultima lecție din cadrul acestei secțiuni pentru a controla LED-urile și buzzerul folosind butonul programabil de pe M-Bot.